Salut! Uite că începe noua aventură. De data asta, prima dată pentru mine, balta Nadire Tito. Să vedem cum o să fie. Vreau să fie continuarea de la partida de pescuit lansat contra plantat. De data asta îmi plănuiesc să pescuiesc 4 bețe, 2 bețe lansat, 2 bețe plantat. Să sperăm că peștii o să colaboreze cu noi. Este o baltă nouă pentru mine. Rămâneți mai departe și o să vedeți cum am abordat această partidă pe un lac cu totul și cu totul nou. Să văd ce fel de apă am în fața mea. E în jur de 2 metri, înspre niște insule care sunt aici, are 1,70 m, până înainte de ele are vreo 2 metri, 2,20 m, 16-17 grade apa, afară cald, către 30 de grade. Încerc să-mi fac curaj să mai ies o dată să-mi bag și bețele. Am balizat 2 locuri, unul fix între insule și încă unul am mai balizat fix unde este ruptura. Are o trecere imediată cumva apa de la 1,70 m la 2,20 m, acolo am mai pus o baliză. Între insule am avut câteva sărituri de pești, să vedem dacă sunt dispus să și mănânce. Din ce am înțeles de la paznic, nu prea merge așa de bine barta, cel puțin așa am înțeles eu, câtă maghiară știu.
Avem o primă trăsătură. Un crap imediat la 2 minute după ce am plantat bățul a și intrat. Nu pare fi ceva foarte mare, dar ar fi primul pește al partidei. Oricum 1-0 pentru plantat. Prima captură. Povestea s-a repetat. Am băgat bățul, l-am plantat, am avut trăsătură la decurs de 5 minute, ceva în genul ăsta. Am ajuns să fiu năpădit de plătici. Caraș, uitați-vă aici. Astea două. Mai am una aici. Una în cârlig. Da. Să vedem cum putem rezolva situația. Ce înseamnă asta oare? Plătică. Având în vedere că am observat că peștele mic, adică plătica și carasul, e foarte activ, m-am decis să leg câteva monturi. Soluția mea pentru a vă scăpa de ei, și se pare că am reușit asta cât de cât, să zic așa, este monofilament rigid. De data asta folosesc ceva fluorocarbon de 0,4, rupt cu măi, folosit, trecut pe multe războaie, cu un cărlib de tip ciod de la Corda, care are rochetul spre exterior. Atunci când aveți multe specii de pești care, ghilimele de rigoare, atacă montura sau momeala, este bine să aveți ceva rigid ca să păstreze oarecare structura firului de păr și a monturii. Și pe lângă asta, după cum bine știm, monturile rigide și ajută la lansat. În cazul monturilor rigide, las o distanță de, eu știu, jumătate de centimetru de la cârlig la boileț. Folosesc un boileț de 22 foarte uscat și ăsta tocmai din cauza asta. Matisez până în dreptul vârfului cârligului și nu dau după. Și revin înapoi. Adică nu dau după firul de păr. Asta este montura care o folosesc în momentul în care simt că este activitate mare pe patul de nadă, să zicem așa.
dacă se vede, am un crab care nu este suprafață, l-am văzut. Iată, celălalt fir. Ăla-i! Așteptăm să vină de la administrație să-l cântărim. Înțeparea a fost ca la carte, cum se zice. Nu reușeam să scape în nicio formă. Un crab frumos de 22 de kg, 21 și jumătate. Venit la plantat, Mascobet Frankfurter. Super! Super! Trebuie să plece singur. Excelent! Am reușit! Peștele cel mare l-am prins de aici, din deschizătura asta. Foarte puțină nadă pe lângă. Ținem mâna pe pick-up. Facem la mare. Nu a trecut mult timp, am plantat, m-am pus să beau o bere și bățul a plecat, tot l-a plantat. Vântul bate destul de tare și l-a lansat deja, nu mai are aceeași precizie din cauza vântului, dar continuăm testul.
Până acum doar o trăsătură l-am lansat, atât. O trăsătură și un pește scăpat, mai bine spus. Se și vede lovituri de la cum depun. Avem un pește ceva mai îmbrăcat, o oglindă frumoasă de 14 kg, e ora 2 noaptea, lovit la aripă puțin, l-am tratat și îi dăm drumul înapoi. Peștele cu numărul 12, tot plantat. Continuăm testul, dar din punctul meu de vedere e cam clară situația. Să revin cu un update mai târziu. Am rămas singur. Am un drill. Deci cu un pește mincioc, că acolo e o oglindă frumoasă, îs iarăși în drill și singur, double drill. Celălalt mincioc e pregătit, să sperăm că scoatem și pe ăsta. Am reușit. Peștele cu numărul 2. După cum spuneam, un comun de în jur de 10 kg. O să-i dăm drumul. Și aici avem ceva mai mare. Am scos montura. Acum o să-i dau drumul. Așa. Nu-mi vine să cred. Așa ceva, triplu drill. Numai puțin să văd ce fac aici acum. După cum spuneam,
Peștele ăsta așteaptă să fie fotografiat. Mai înainte am dat drumul la comun. Noroc că am un mincioc liber, că al treilea mincioc nu-l mai aveam. Și e pregătit aici. Suntem în drill cu încă un pește. Masco, te salut! Toți au venit la Frankfurter de la Masco Bait. Se pare că peștilor de aici le place aceste boilesuri. Uite-l-ai! Frankfurter, nada mea favorită, tot la plantat, până acum 12 sau 13-0 pentru plantat. Reușit să iau și eu o pauză de la pescuit și am să vă povestesc cum stă situația. În momentul de față e cam jumătatea partidei, 48 de ore au trecut de când am început partida. Am aici câteva notițe. Până acum am 14 pești prinși, cel mai mare 21 de kilograme, 21 și ceva, 21,7. Am mai avut peste 20, un crab de 15 kg, unul de 14 și unul de 11. Restul peștilor, din punctul meu de vedere, au fost în jur de 10 kg, sub 10 kg, mai bine spus. Consider că testul este încheiat, deoarece toți acești 14 pești au fost prinși la tactica de pescuit plantat. Am considerat că o să închid testul, deoarece eu cred că este relevant deja ceea ce s-a întâmplat și cantitatea de pește prins ne spune că tehnica de pescuit, pentru mine cel puțin și poate și pentru voi, tehnica de pescuit plantat este mai eficientă decât lansat. Acum am făcut aici câteva notițe care le-am făcut de-a lungul testelor. Am făcut testul în două partide și asta este a doua partidă, prima dată la Fish Arena și acum de data asta la Nadiret. În ambele locuri puteam să pescuiesc lansat sau plantat. Testul l-am făcut și pentru mine personal și pentru voi, de ce nu, ca să vedeți care sunt, eu știu, avantajele și dezavantajele fiecărui mod de pescuit. Așa că, deci la pescuitul lansat este mai odihnitor, să zic așa, nu trebuie să mergi așa de mult cu barca. Vreau să vă spun că de la început fac o comparație între pescuitul lansat și pescuitul plantat, dar plantat cu barca, să mergi să duci montura cu barca, nu să pui montura cu un navomodel. Am practicat și genul ăsta de pescuit, nu prea îi văd avantajele în comparație cu pescuitul din barcă. Așa că, la pescuitul lansat, pot să vă spun că odată, imediat după ce ai scos peștele, poți să lansezi și ești în pescuit rapid, mult mai rapid decât la plantat. Poți să ai o viteză mai mare de prindere a peștilor,
Și din punctul meu de vedere cam aici se încheie, pentru că pentru pescuitul plantat există foarte, foarte multe avantaje, cel puțin pentru mine personal. Când treci de distanța de 100 de metri, 120 de metri, deja pescuitul lansat nu mai este așa de precis, cum este aici, este 120 de metri. Lansam, dar nu duceam montura exact în locul în care vreau. Este un stuf care este la o distanță de în jur de 100, 110, 120 de metri. Dar când mă duceam să plantez, automat aveam posibilitatea să mă duc până lângă stuf, să văd exact locul în care plantez. Și un alt avantaj, poți să nădești cum vrei tu, adică puneam montura într-un loc și mă duceam și mai în dreapta, nădeam de montură sau nădeam peste montură sau nădeam la 5 metri, la 10 metri de montură, ceea ce cu un avomodel nu poți să faci. Un alt lucru care este avantaj pentru pescuitul plantat este faptul că nu ești limitat la distanță. Plantat poți să pescuiești și la 600 de metri dacă te ține tamburul destul fir, dacă nu, poți să pescuiești și în 40 de metri. Mi se pare că pescuitul lansat este mai tehnic. Trebuie să știi să lansezi bine, mai ales la distanțe mari, să știi să nădezi, să ai grijă să nu ți se încălcească montura, ceea ce iarăși la plantat nu există, să, per total, să fii mai atent la ceea ce faci. Din barcă este mai ușor să citești apa, cel puțin în experiența mea. Unii oameni zic că cu barca uneori sperii pești. Din experiența mea a pescuitului plantat, nu mi s-a întâmplat lucrul ăsta sau și dacă s-au speriat s-au întors înapoi. Uneori, mă puțin că este o muscă aici care vine la mine, uneori mi se pare că peștii chiar sar pe lângă tine, deci nu văd o problemă din punctul ăsta de vedere al plasării monturii, să zicem așa. La pescuitul plantat poți să folosești și plumb grei, ceea ce la pescuitul lansat nu poți să folosești până 100-200 de grame, 300 de grame în cazul unui curent mare sau în distanțe mari unde trebuie să tensionezi cu tare firul. Plantat, nu mi s-a prea întâmplat să am rupturi, la lansat mi s-a întâmplat tuturor să lansezi și în lansare să ți se rupă sau să se agațe de ceva, să trebuiască să tragi și să ragi montura în apă sau firul în apă, ceea ce la plantat nu se întâmplă. Poți să folosești fire mai groase, ai o siguranță mai mare asupra ceea ce faci. Per total, pentru mine personal, pescuitul plantat este mai eficient decât cel lansat. Unii o să zică că pescuitul plantat nu dă șansă peștelui. Pentru mine, în definitiv, ideea este să prind pește, să caut pești, să încerc să-i păcălesc cu monturile care le fac și cu modul de nădire, să încerc să prind pești cât mai mari și cât mai mulți. Și consider că pentru pescuitul de pește mare, cel mai bine se pretează pescuitul plantat și pentru siguranța peștelui și pentru a-ți demonstra capacitățile de pescar și cum pescuiești. În concluzie, pentru mine personal, pescuitul plantat este mai eficient decât pescuitul lansat și așa că unde o să pot să pescuiesc plantat. Dacă vă interesează ce se întâmplă mai departe în ultimele 48 de ore, unde o să încerc să prind cât mai mulți pești, poate reușesc să păcălesc încă un pește mare, rămâneți mai departe. Dacă v-a plăcut conținutul, nu uitați să dați un like, să distribuiți sau să vă abonați și mai bine, pentru că apreciază munca care o fac pentru această platformă și mă ajută să cresc acest canal care l-am pornit din pasiunea care am pentru pescuitul la cap. Să vedem cum o să fie mai departe.
Pescuit de plăcere, cum să zice. Este peștele cu numărul 17, cred că, sau 18, nu mai țin minte. Ne simțim bine, vremea e bună, a pus de soare deosebit, frumos. Ce-ți dorești mai mult? Ca să înțelegeți, Monica scoate al doilea pește în timp ce făceam serviciu de mincioc cu primul pește. E aici. Mă se apropie și al doilea, din câte aud. Dublă de 22, Masco Bait. Bună! Din păcate, ultima dimineață aici, deoarece trebuie să plecăm cu o zi mai devreme, din cauza unei probleme de familie, ca să vă arăt cu ce am ajuns să pescuiesc. Este vorba de două bile de 22 uscate, din cauza că reușesc să, acum nu pot să zic că mă mai bânduie plăticile și carașii, ci ciortanii, pești până în 10 kg, încerc să prind ceva mai mare în ultima perioadă, în ultima parte a partidei, și azi noapte cu așa ceva am pescuit, am băgat bețele și pe măsură ce am avut trăsătură le-am scos afară. Spre exemplu, am avut 3 trăsături azi noapte, din care am prins 2 pești. Peștii sunt foarte activi, am prins foarte mulți. Ziua e cald, seara se răcește. Ultimele 6-7 ore de pescuit. Vă țin la curent. O partidă bună, o baltă deosebită, mulți pești, foarte bătăioși. Am avut, cred că 2 sau 3 dublu drill, un triplu drill, să zic așa, sau triplu run, dacă pot să-i spun așa. Peștii au colaborat, am ajuns, ca să nu mai prind pești mici, am ajuns să pescuiesc cu 2 bile de 22. O partidă reușită, ne putem să strângem. Vă recomand balta, e o baltă foarte aproape de graniță. O să povestesc într-un nou videoclip de ce pescuiesc eu și în Ungaria și în România. De fapt, pescuiesc în mai multe locații, dar acestea sunt locațiile care le vizitez cel mai des. Ca să nu pierdeți oportunitatea de a viziona acest videoclip cu câteva detalii interesante legate despre pescuitul în Ungaria, nu uitați să vă abonați. Dacă v-a plăcut conținutul și dacă l-ați considerat folositor, dacă v-ați ținut până la capăt, v-ați uitat până la sfârșit și nu v-ați abonat încă, consider că este momentul în care ar trebui să faceți lucrul ăsta, pentru că dă dovadă că vă place ceea ce fac și susțineți. Dacă nu v-a plăcut, nu obligă nimeni, nu vă abonați, treceți mai departe și vă mulțumesc pentru timpul acordat. Să ne vedem cu bine pe baltă. Salut!